Ei au 9.000 de lei, ceilalți nu știu. Noi avem 130. Ei au 13.000 de lei. Da, 13.000. 19.000 aici la scară. Și noi 32.000, probabil că am zis că locuiești cu noi pe scară, da. Și să vă ia mai mult. Noi ne arătăm mai tare. În total, 5 scări de bloc și o sumă colosală, 100.000 de lei. Lipsa din gestiune a fost făcută încă din luna ianuarie. Locatarii au fost surprinși să afle că banii plătiți pe întreținere nu au ajuns unde trebuia. Am văzut jos în fața blocului cei de la Dalkia, la blocul vecin. Și am întrebat ce se întâmplă și președintele de acolo mi-a spus să ne taie apa caldă deoarece n-am plătit. Zic, băi, îmi pare rău pentru voi, asta e. Eu, ce să zic? La care dânsii spune, nu, că și dumneavoastră sunteți în aceeași situație, știți? Am luat-o ca un șoc prima oară, nu venea să cred. Am sunat-o pe dânsa, a venit, am discutat cu dânsa, ne-a spus nicio problemă, o să plătesc până la ora 3, plătesc. Nimeni nu știa că, de fapt, administratora de bloc cheltuise banii de întreținere și fondul de rulment. Cu visteria goală, oamenii au început să se îngrijoreze. Încercăm să ne plătim datorile cât de cât și după aceea să ne recuperăm de la dânsa bani. În momentul de față, dânsa este acasă, nu vrea să iasă. A spus că are nevoie la toaletă. Și mi-a închis pur și simplu ușa în nas. Încercăm să plătim din nou, cam și toate chitanțele acasă, ca să putem totuși să avem și noi apă caldă și, na, ca un om normal, pentru că nu poți să stai fără apă. Am și copil mic, nu pot să stau fără apă, i-am un bebeluș, deci n-ai cum. Femeia este administratorul blocului cu 5 scări încă din 2003, dar niciodată nu a comis o astfel de faptă. În trecut a mai avut probleme financiare, iar atunci vecinii s-au mobilizat și au strâns bani să o ajute. Pur și simplu eu pensia o dau aici. Ce mai mănânc? Ce medicamente iau? Ce facturi mai plătesc? Veți trebui să plătiți din nou pentru a vă putea... Din nou? Tot ce am plătit să plătiți din nou, dar nu-i posibil. Am încercat și noi să cerem o explicație femeii, însă fără niciun rezultat. Nu pe mine, domnilor, stați un pic, greșiți. Da, eu am venit, eu sunt locatar, am înțeles bloc. Și... Dar știți oare ce s-a fi întâmplat-o, doamna? Nu știu. Deci am întrebat-o, da. Nici dânsa nu știe ce s-a întâmplat. Deci este foarte bulversat. Suntem puși în situația de a face chetă pentru a face plăți parțiale, anume se reduce furnizarea de utilități. Gândiți-vă că noi avem un fond de rulment, un fond de reparații care nu știm unde s-au dus, plus restanțe, plus faptul că trebuie să facem chetă, plus să ne rugăm de furnizori să ni se eșaloneze plata. Speriați că vor rămâne fără bani și că vor plăti din buzunarul propriu gaura din gestiune, locatarii au cerut ajutorul poliției. După ce s-au calmat spiritele, oamenii legii au stat de vorbă cu administratora, care a promis că va rezolva problema. Este foarte conștientă de ce s-a întâmplat, își asumă și va găsi. V-a spus ce a făcut cu banii? Ne sfidează. Nu știe, dar nu știe ce s-a întâmplat cu banii. Ea a văzut că un plic, nu știe, a zis să se simte. Asta este o întrebare pe lângă ăsta. Să simte într-o stare care nu nici dânsa nu-și imaginează ce s-a întâmplat cu ea, ne-a motivat că i-a murit soțul în trecut, că au fost niște probleme, dar nu știe exact ce s-a întâmplat cu banii. Acum locatarii au semnat un proces verbal prin care își dau acordul că vor plăti până la finele lunii 400 de lei, apoi eșalonat restul sumei restante. Vor face plângere la poliție și vor merge chiar și în instanță să-și caute dreptatea.